Înainte de a începe să vă prezentăm frumoasa noastră comunitate, câteva precizări necesare. Această comunitate nu oferă investiții, prezentatorul nu este un consultant financiar, iar conținutul are scop informativ și promoțional. Fiecare participant, evident că întotdeauna în viață, adaug eu între paranteze, este responsabil pentru propriile decizii. Bine, haideți să înțelegem împreună despre ce este vorba în comunitatea noastră, frumoasa noastră comunitate unică, proiectul nostru minunat. În această seară vă vom prezenta o economie poate diferită de cea pe care o cunoașteți și o folosiți zi de zi, economia colaborativă sau de partajare, oricum ați vrea să o numiți, care pur și simplu se potrivește perfect cu economia clasică. Economia clasică pe care o cunoaștem cu toții este, desigur, economia care se bazează pe schimbul de bunuri și servicii. Așadar, dacă vând un produs, îl voi plăti, sau mai bine zis, voi fi plătit cu bani, sau dacă ofer un serviciu, la fel, voi fi plătit cu bani. Economia noastră, economia bazată pe partajare, în schimb, se bazează pe împărtășirea gratuită a timpului, competențelor și resurselor. După aceea, o să vă arătăm tot frumosul nostru proiect. Bun venit să cunoașteți minunata noastră, unică, o comunitate uriașă la nivel mondial. Vom deveni din ce în ce mai mari și vom fi prezenți în tot mai multe țări din lume. Acum, înainte să vă vorbesc despre proiectul nostru și despre comunitatea noastră însă, mă prezint. Numele meu este Tania și, mai ales, o să vă povestesc pe scurt, desigur, nu vreau să vă plictisesc, cum am ajuns astăzi aici să fac această prezentare și, deci, tot parcursul meu din anii vieții mele profesionale. Aproximativ 12 ani am activat în domeniul sănătății, deci am lucrat cam 12 ani în acest domeniu. După aceea, în 2012, am făcut o alegere importantă de viață pentru că am schimbat țara și, odată cu schimbarea țării, mi-am schimbat și locul de muncă, am schimbat totul, absolut totul. Astfel, nu m-am mai întors să lucrez în domeniul sănătății, ci mi-am deschis propria afacere, mai exact o cafenea pe care am ținut-o aproximativ 7 ani. După aceea, încă o schimbare profesională. Mereu spun că, din punct de vedere profesional, nu știu, am venit aici și trebuie să fac multe schimbări, se pare. Oricum, după 7 ani am simțit o nevoie și mai mare, pentru că am avut nevoia, una cu adevărat familială și personală, de a nu avea un program de lucru fix, nici de început al zilei de muncă, nici de sfârșit al acesteia. Așadar, să am această libertate a programului, nu de câte ore lucrezi, ci de a avea posibilitatea să încep când vrei și să termin când vrei. Așa că am început să mă uit spre lumea network marketingului. Era cam prin 2019. Am intrat în lumea network marketingului online, am început cu un network de produse, după care am trecut la un network de servicii pentru aproximativ 3 ani. Trebuie să spun că au mers destul de bine, dar apoi am descoperit ceea ce astăzi vă voi prezenta, economia noastră colaborativă. O voi descoperi prin alte proiecte, unde voi rămâne alături de comunitatea noastră, care s-a născut chiar din perioada network marketingului. Și astfel, cu oamenii pe care i-am cunoscut din ce în ce mai mulți, am participat la 2 proiecte de acest tip de economie până astăzi și, deci timp de aproximativ 3 ani, până astăzi sunt aici să vă prezint unica noastră, ca fondatoare a acestei extraordinare comunități mondiale care s-a născut unică, având în vedere că tocmai am menționat că timp de aproximativ 3 ani am experimentat deja acest tip de economie în alte proiecte. Ei bine, pentru că ne doream în sfârșit un proiect serios și de durată. Așa cum spun mereu, unica va fi pentru toată viața noastră, pentru totdeauna. Deci nu m-am gândit doar la mine, care, repet, veneam din 2019 din lumea network marketingului, ci și la toate acele persoane pe care le-am cunoscut atunci și care au rămas alături de mine, iar împreună am participat la diverse proiecte. De aceea s-a născut unica. Misiunea noastră este să construim cea mai mare comunitate globală din lume, bazată tocmai pe această economie extraordinară. Viziunea noastră este să construim, și știți că viziunea este ceva ce vine într-un al doilea moment, o viziune pe termen lung. Dar noi deja am început, după nici măcar un an de activitate, de la începutul proiectului nostru, am început deja să construim un ecosistem colaborativ, bazat tocmai pe această economie extraordinar împărtășită între membri, unde participarea oamenilor generează valoare reală în cadrul comunității. Și acum îți vom arăta de ce. Pentru că proiectul nostru și nu este deloc o frază spusă doar de dragul de a fi spusă, ceea ce urmează să vă citesc, este cu adevărat o comunitate care crede în forța grupului, unde fiecare persoană își găsește propriul loc, contribuie și ține minte bine acest cuvânt și crește împreună cu ceilalți. De fapt, tocmai din acest motiv, tocmai pentru că proiectul se bazează pe toate acestea, a luat nașterea aplicația noastră unică. Așadar, vei vedea, noi avem un proiect foarte amplu. În această seară îți voi vorbi despre un smart contract care reprezintă proiectul nostru de economie a darului împărtășit, dar care este susținut și de aplicația noastră unică.
De ce? Pentru că în cadrul aplicației noastre avem chiar un ecosistem real format din oameni, oportunități, sprijin și schimb. De fapt, în aplicație vei găsi ajutor între membrii diferiți, vei crea conexiuni, vei genera venituri prin marketplace-ul nostru. În cadrul aplicației noastre am introdus un marketplace unde fiecare membru care participă activ la Unica va putea să-și adauge fie serviciul, fie produsul său, în cazul în care are un magazin online sau chiar un magazin fizic de vânzare a produselor respective. Așadar, îl va putea adăuga în marketplace-ul nostru și va avea desigur o fereastră, un portofoliu de persoane care pot fi potențial clienți tocmai pentru că fac parte din comunitatea noastră. Așadar, a intra în Unica înseamnă să primești și să oferi ajutor, să economisești, iar apoi îți vom arăta și cum vom putea economisi la facturile de electricitate, la gaz, la cumpărături, la benzină și la multe alte lucruri pe care trebuie să le folosim zilnic, să creezi conexiuni în lume și să câștigi, bineînțeles, prin munca ta, adică prin serviciul sau produsul tău pe care îl vei putea propune comunității noastre. Așa cum îți spuneam, vom vorbi și despre un smart contract. Noi suntem un proiect amplu unde ar trebui să vorbim despre două lucruri separate, dar de fapt nu sunt separate, ci se susțin reciproc. Smart contractul nostru este de fapt comunitatea noastră unică, în interiorul căreia membrii pot participa la forme de sprijin reciproc între utilizatori. Acest lucru e posibil datorită smart contractului nostru. Avem un smart contract minunat pe care ni-l invidiază toată lumea pentru că am creat ceva unic. Nu există cu adevărat un proiect ca acesta și, datorită smart contractului și blockchain-ului, aceste schimburi sunt automate, trasabile și verificabile. Pentru că știți că blockchain-ul este verificabil, oricine poate vedea diferitele tranzacții din interiorul blockchain-ului. Dar mai ales, tocmai pentru că folosim smart contractul, nu există nicio intervenție manuală sau umană din partea cuiva. În plus, în cadrul smart contractului nostru, al proiectului nostru, nu există o casă de bani unde ajung donațiile, schimburile dintre membrii comunității noastre, ci totul se face direct, adică de la persoana care donează, direct în portofelul persoanei care va primi. Despre acest aspect îți voi vorbi mai târziu, pe măsură ce vom explica proiectul. De fapt, haide să vedem cum funcționează proiectul nostru pe smart contract, pentru că vom face o călătorie minunată, un parcurs care nu se termină niciodată. De ce nu se termină niciodată? Pentru că este un parcurs care începe dintr-un punct pentru a ajunge într-altul. Dar atunci când am terminat tot primul parcurs, care este progresiv, adică un punct, al doilea punct, al treilea punct și așa mai departe, în același timp va fi și perpetu. Perpetu înseamnă că nu se mai termină, că nu se mai sfârșește. Putem face acest lucru înscriindu-ne printr-un singur link, deci nu un link de recomandare unde există un sponsor, un direct al unui direct, absolut deloc, ci printr-un link universal, oricine din lume se poate înscrie în comunitatea noastră și astfel poate face parte din comunitatea noastră. Hai să vedem valoarea potențială care poate fi primită în cadrul comunității noastre, deci aceste schimburi despre care îți vorbesc între membrii noștri. În special, fiecare dintre noi poate ajunge să primească până la $59.525. Acum o să-ți arăt parcursul pe care îl vom face. Desigur, aceste date reprezintă volumul total de valoare tranzacționat și redistribuit în cadrul comunității prin activitățile membrilor și funcționarea platformei. Acest lucru este și pentru a înțelege că nu este un proiect care se mișcă de la sine, ci se mișcă datorită intervențiilor noastre, datorită participării noastre. Bine, hai să vedem ce se întâmplă pe parcursul unui an de activitate. Repet, noi ne-am născut, am început proiectul nostru pe 10 iunie 2025, deci acum, în iunie, tocmai am împlinit un an, dar trebuie să spun că activitatea propriu-zisă a fost de aproximativ 10 luni. Totuși, hai să vorbim despre un singur an. Într-un singur an am atins rezultate semnificative. Peste 538.000, mai exact, peste $528.000 valoare generată și redistribuită, sistemul nostru este activ și funcționează pe deplin, iar noi am avut, evident, o creștere constantă a participării membrilor și toate acestea demonstrează că ecosistemul Unica are capacitatea de a funcționa perfect, real și continuu în cadrul comunității noastre. Acum am spus că pentru a te înscrie poți face acest lucru printr-un link universal, dar ce trebuie să faci pentru a te putea înscrie în comunitatea noastră? Avem o mică taxă de participare de $50. De altfel, am făcut un upgrade tocmai pentru a oferi o șansă mai mare tuturor țărilor din lume să poată participa la comunitatea noastră. $50. Spun dolari pentru că vorbim despre smart contracte, vorbim despre descentralizare, vorbim despre portofele descentralizate. Mai târziu îți voi explica toate acestea dacă este prima dată când le auzi. Oricum, în euro sunt aproximativ 44 până la 45 de euro.
Aceasta este prima noastră taxă de participare și este singura taxă de participare pe care o vom solicita pentru a intra în comunitatea noastră, tocmai pentru că și noi vom participa la susținerea reciprocă între membrii din cadrul ecosistemului Unica. Când vom face acest cadou, se va crea un cont Stella și se va numi Stella Futura. Acum doar îți menționez acest cont, dar mai târziu îți voi explica ce sunt conturile Stella, cine sunt și importanța lor. Așadar, acest cont va face un cadou unei persoane din comunitatea noastră. De acolo, repet, ești membru Unica și vei participa și tu la susținerea reciprocă între membri. Evident, este foarte important să spunem de la început că nu există termene previzibile pentru o eventuală primire. De ce este asta? Pentru că sistemul nostru nu funcționează pe bază de promisiuni sau termene limită. Aici nu vorbim despre procentaj de câștig sau lucruri de genul acesta, pentru că al nostru nu este un proiect, nu este o afacere. Vorbim despre o economie împărtășită, formată din oameni și, prin urmare, funcționează pe bază de fluxuri. Astfel, viteza cu care primim cadourile, schimburile dintre membri, depinde de aceste fluxuri. Cu cât fluxurile sunt mai mari, cu atât viteza va fi mai mare. Deci va fi mai rapid decât dacă fluxurile ar fi puțin mai mici, da? Apoi vor exista momente în care fluxurile vor fi mai mari, momente în care fluxurile vor fi mai mici, dar important este să fie înțeles că proiectul nostru este pentru toată viața. Smart contractul nostru a fost creat și acela rămâne. Să vorbim cu adevărat un minut despre specialitatea smart contractului nostru, pentru că există foarte multe smart contracte, foarte multe proiecte. Noi nu suntem, evident, primii. Așa cum ți-am spus, am participat la 2 proiecte anterioare. Unul era fără smart contract, era manual, în timp ce celălalt era pe smart contract. Dar ce are special smart contractul nostru? Are un algoritm minunat care se gândește la persoanele noi care intră în comunitatea noastră. De ce? Pentru că la fiecare schimb între membri se generează evident o mișcare, iar atunci când o persoană primește o parte din aceste daruri primite, pe care noi le numim cadouri unice, ele se întorc către comunitate pentru a permite ce anume? Să-i facă pe toți membrii noștri să avanseze pe acel parcurs despre care am vorbit, nu doar pe unii da și pe alții nu. Așadar, acum vom vedea această călătorie și pe parcurs îți voi vorbi despre aceste cadouri unice. Acum, am spus că ai făcut un dar de $50, prima noastră cotizație de participare la comunitatea noastră, prima și singura participare. Așadar, ai făcut acest dar, s-a creat Steaua, iar când Steaua, care oricum este un cont, dar este un cont al comunității, când va primi, îți va oferi în primul rând darul de $50, primul tău dar pe care îl vei primi în cadrul comunității noastre, dar în același timp te va face să intri în primul punct, inima roșie. Noi avem 6 inimi, un parcurs de parcurs pe 6 inimi, pe care îl vom vedea acum împreună. Când vei primi în inima roșie, deci inițial Steaua îți va permite să intri în inima roșie și să faci un dar. Când vei primi din 8 cadouri, vei primi 2. În portofelul tău, în interiorul portofelului tău, despre care vom vorbi mai târziu. Deci $25. Restul cadourilor vor servi o parte pentru a avansa la următoarea inimă, vom vedea imediat, iar o parte se vor întoarce, deci se vor întoarce la persoanele care încă nu și-au primit darurile, tot pentru a ajuta persoanele care au intrat după noi în comunitate. Deci ajutăm pe ambele părți, pentru că o parte va fi folosită pentru a face cadoul la următoarea inimă, iar o parte merge să ajute pe cei din inima anterioară, în acest caz aceeași inimă roșie, dar persoane care au intrat după noi. Ultimul dintre cele 8 cadouri îți va folosi, în schimb, pentru a reveni să faci darul în această inimă și să te așezi din nou pentru a fi din nou în poziția de a primi. Ok? Deci, după cum vezi, perpetuul începe imediat. Între timp vei avansa la următoarea inimă și astfel vom intra în inima portocalie și, în același timp, vei reintra în inima roșie. În inima portocalie din cele 8 cadouri primești tot 2, adică $100. O parte dintre celelalte vor fi folosite pentru a avansa la următoarea inimă, iar o parte se vor întoarce în inima roșie către alte persoane care așteaptă să primească. Ultimul cadou va face ciclu perpetu. Vom avansa din nou la următoarea inimă, deci cu o parte din cadouri am intrat în inima galbenă, vei primi tot 2 daruri în portofelul tău, de data aceasta în valoare totală de $400. O parte dintre celelalte daruri vor merge către următoarea inimă pentru a-ți permite să avansezi, iar o parte se vor întoarce pentru a-i ajuta pe ceilalți să avanseze. Ultimul cadou îți permite să reintri în aceeași inimă, astfel încât să faci ciclul tău perpetu. Suntem în inima verde, ai avansat clar cu cadourile anterioare. Și aici vei primi mereu 2 daruri în portofelul tău. Restul cadourilor îți va folosi pentru a avansa, totul automat. Tot ceea ce îți spun ține cont că nu va trebui să faci nimic manual, totul va fi făcut automat de smart contract.
Așadar, o parte din cadouri îți va permite să avansezi, o parte din cadouri le vom da, le vom primi, vom renunța la ele pentru a le oferi persoanelor care sunt în inima anterioară, adică în inima galbenă. Bine, continuăm călătoria, deci ai avansat în inima albastră, iar și aici, când va fi rândul tău să primești, vei primi 2 cadouri pentru un total de $6.400 de această dată, $3.200 fiecare. Restul cadourilor îți va folosi pentru a avansa prima dată, iar o parte dintre ele le vom lăsa, le vom returna, le vom dărui persoanelor din inima verde, adică din inima anterioară celei tale. Ultimul cadou tot pentru a menține ciclul perpetu în această inimă. Când vom face ciclurile perpetue, adică al 2-lea, al 3-lea, al 4-lea și așa mai departe, noi nu mai avansăm, pentru că vom avansa doar la prima călătorie. Așadar, majoritatea cadourilor vor fi cadouri unice și vor merge către inimile anterioare, deci vom ajuta mult, mult mai mult. Bine, ai ajuns la ultima dintre cele 6 inimi, inima noastră violet. Aici ne putem permite să ajungem la o abundență mult mai mare. De ce? Pentru că aici, fiind ultima inimă, în primul rând, nu trebuie să mai avansăm, deci nu avem nevoie de cadouri pentru a face un cadou în inima următoare. Așadar, ne putem permite să primim puțin mai mult. Vom primi 4 la fiecare ciclu, pentru un total de $51.000. Restul cadourilor vor reprezenta o parte unică de cadouri care vor merge în inima albastră și o parte unică de cadouri care vor merge în inima portocalie. Ultimul cadou îți va folosi pentru a face ciclu perpetu în această inimă, așa că nu vom ieși niciodată, ne vom întoarce să facem darul, ne vom întoarce să așteptăm fără grabă, fără anxietate, pentru că unicul nu pleacă. Acest lucru trebuie să fie foarte, foarte, foarte clar. Ei bine, haideți să vorbim despre conturile noastre Stella. De ce sunt atât de importante? De ce ocupă un loc atât de important în acest Zoom? Pentru că trebuie să înțelegem că aceste conturi fac parte din sustenabilitatea internă a proiectului nostru. Dar vom vorbi despre asta imediat. Cine sunt conturile Stella? Sunt conturi care nu aparțin nimănui, deci nu sunt ale unei persoane anume, ci aparțin întregii comunități, atât persoanelor care au intrat la început, cât și celor care vor veni mai târziu. Deci, ce fac conturile Stella? Tot ceea ce primesc, redistribuie către comunitatea noastră. Totul, complet. Așadar, cele 8 cadouri le returnează pe toate. 7 cadouri le returnează ca daruri unice. Astfel, ele merg către persoanele care nu au primit niciodată cadouri până în acel moment. Ultimul cadou face și el ciclu perpetual, deci revine să dăruiască și apoi revine să primească din nou. Acum, spre deosebire de noi, evident, noi primim 2 cadouri și restul. Dar o altă diferență importantă față de noi este că ei se multiplică în timp. Mai devreme ți-am spus că noi facem călătoria progresivă o singură dată. Ce vreau să spun cu asta? Că de la roșu la violet vom avansa o singură dată. Deci roșu, portocaliu, galben, verde, albastru și violet. Apoi, de fiecare dată când ne vom întoarce în aceeași inimă, acelea vor fi cicluri perpetue. În schimb, ei se multiplică în timp, așa că de la roșu la portocaliu vor intra de mai multe ori. Asta înseamnă că vom avea din ce în ce mai mulți și că vom avea tot mai mult ajutor. Hai să vedem câte stele avem, pentru că avem o mulțime. Primele 2 stele, stelele noastre pionier, sunt extrem de importante. De ce? Pentru că ele au început proiectul nostru. Nici o persoană nu a început proiectul unui cap, ci aceste 2 conturi. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tot ce au primit pe parcursul lor au dat mai departe către noile persoane. Avem 2 diferite, pioniera 1 și pioniera 2. De ce? Pentru că au 2 scopuri diferite între ele. Pioniera 1 ajută complet inima roșie, pornește din inima roșie, se multiplică și ea de fiecare dată, pentru că va intra din nou și din nou în inima portocalie și va ajuta inima roșie. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tot ceea ce va primi ea va trimite înapoi către inima roșie. Cadourile unice, da? Bun, pioniera 2, în schimb, spre deosebire de prima, pornește și ea din inima roșie și ea se multiplică și face tot drumul, dar tot ceea ce primește ea acumulează pentru a-l oferi inimii mov, deci va ajuta doar inima mov, da? Bine, mai avem încă stelele clona. Stelele clone le creăm noi automat. Chiar dacă voi nu trebuie să faceți nimic, totuși vă explic ce se întâmplă când veți primi pentru prima dată în inima roșie. Vă amintiți că v-am spus că primiți 2 cadouri, iar restul sunt pentru comunitate. Bine, unul dintre aceste 8 cadouri, doar în primul ciclu, va crea o stea clonă, da? Deci creează o stea clonă, steaua va face un cadou, iar când va primi toate cadourile, acestea se întorc la comunitate. Ea se creează din inima roșie, deci va avansa, se va clona și ea se va multiplica și va face tot drumul celor 6 inimi.
în timp ce a doua stea clonă, pentru că și aici avem două, se creează din inima MOV. Ce înseamnă asta? Când vom primi în inima MOV cele 8 cadouri, unul dintre cele 8 creează steaua clonă, doar la primul ciclu. Bine, ce va face ea? Va ajuta doar în inima MOV. Încă avem frumoasa noastră stea Ubuntu, iar acum a devenit și mai frumoasă. De ce? În primul rând, ea poartă acest nume după o filozofie sud-africană minunată, care, la propriu, înseamnă eu sunt pentru că noi suntem. Dar, în esență, adevăratul său sens este că dacă ne ajutăm cu toții, ajungem cu toții la destinație. Așadar, acesta este scopul nostru, să ne ajutăm pentru a ajunge cu toții la destinație, care în cazul nostru este, desigur, inima MOV. Bine, cum se creează steaua Ubuntu? De data asta, noi suntem cei care facem acest gest și creăm steaua Ubuntu. Cum? Noi, membri activi, suntem cei care putem crea o stea Ubuntu. Nici o persoană din exterior nu poate crea o stea Ubuntu. Noi, membri activi, putem crea o stea Ubuntu, adică să facem o donație de $15 din dashboard-ul nostru și să o creăm. Și va porni de la inima roșie, va parcurge tot drumul celor 6 inimi și se va multiplica și ea. De fiecare dată când iese din roșu, reintră în portocalin. Dar ce se întâmplă? Se întâmplă ceva special. Pentru cei care vor face acest gest și vor dona $15, știind că acești $15 vor ajuta un membru al comunității noastre care se află în inima roșie și așteaptă să primească, ce se va întâmpla? Când steaua ta, chiar steaua ta concretă pe care ai dăruit-o unei persoane, atunci când ea va primi, tu vei primi înapoi un clon al contului tău. Așadar, cei $15 îți vor fi returnați sub forma unui clon. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că acest clon al tău îți va permite să faci călătoria de la roșu la violet, pentru totdeauna, făcând și cicluri perpetue, deci îți va permite să primești și alte daruri. De ce se întâmplă asta? Pentru că este modul nostru de a-ți mulțumi, tocmai pentru că ai contribuit la creșterea celorlalți, noi, într-un fel, îți vom oferi ceva ca să poți crește și tu din ce în ce mai mult. Bine. În continuare, avem steaua unică. Steaua unică, e bine, cred că este cu adevărat specială, pentru că steaua unică este adevăratul dar pur. Ce înseamnă pur? Înseamnă că nu există absolut nimic în schimb. Ea face un cadou unic. Ce înseamnă cadou unic? Așa cum îți spuneam, pe parcurs facem multe astfel de cadouri unice, nu-i așa? Pentru că renunțăm la anumite daruri ca să le oferim persoanelor care vin după noi, nu-i așa? Intră în comunitate după noi. Ei bine, aici chiar noi putem face acest dar, începând de la $1. Așadar, începând de la $1 pe care toți îl putem dona, evident există mereu un punct specific în dashboard pe care ți-l voi arăta mai târziu, vei putea dona de la $1 la infinit. Când se ajunge la $15, se creează steaua unică, care, evident, așa cum am spus acum, merge să facă un cadou unic în inima roșie. Când spun că merge să facă un cadou unic, înseamnă că nu este un cont, nu parcurge tot drumul, nu se multiplică, este un dar pur. Tânct. Își face cadoul și dispare, da? Minunatele noastre conturi de asociații. Asociațiile noastre. Noi, membrii activi ai comunității noastre, avem o oportunitate cu adevărat frumoasă de a oferi o șansă unei asociații pe care o cunoaștem, în care avem încredere, sau unei persoane căreia vrem să-i facem un dar mare. De ce? Pentru că noi suntem cei care oferim contul de asociație. Noi, membrii activi ai Unica. Deci cum procedăm? Noi facem cadou de $50 în numele asociației. Evident, va trebui să cerem adresa portofelului pentru că asociația va primi aceste cadouri în cadrul comunității noastre atunci când, desigur, îi va veni rândul, nu? Bine, acum îi oferim o oportunitate extraordinară pentru că îi facem cadou intrarea în Unica, dar ea va răsplăti cu adevărat și chiar foarte mult acest gest minunat pe care l-ai făcut. De ce? Pentru că persoana care primește un cont de asociație trebuie să știe că, pe tot parcursul celor 6 inimi, va renunța la niște mici cadouri. Desigur, în contextul final vei vedea că nici măcar nu-și va da seama, pentru că sunt foarte puține în comparație cu tot ceea ce vom primi la final. Dar de ce facem acest gest? Pentru că aceste cadouri la care contul de asociație va renunța pe parcurs vor fi pentru a oferi o altă oportunitate altor persoane. Așadar, nu este un gest pe care îl facem din răutate, ci pentru că, având în vedere că ai primit o mare oportunitate, oferim șansa de a o întoarce și altor persoane, altor asociații. Și atunci, ce se va întâmpla? Pe tot parcursul vor fi bine peste 40 de conturi pe care le vei putea dărui. Veți
Un cont de asociație generează 40, fiecare dintre ei 40, 40, 40, 40 generează câte 40, da? Deci unul generează 40, iar acești 40 generează fiecare câte 40. Așadar, faceți un pic calculul, nu știu dacă acest desen transmite ideea, dar pornind de la 1, vezi cum se extinde până ajunge la această expansiune imensă, care practic, da, sunt conturi, dar în esență sunt oameni cărora le-am oferit o oportunitate, da? Imaginați-ți această expansiune uriașă. Bun, hai să vedem în practică cum se face înscrierea, de ce avem nevoie. Urmărești acest Zoom și te gândești, ok, e tare, îmi place tot ce aud, vreau să intru în Unica. Cum se face concret? Foarte bine. Primul lucru de care ai nevoie este un portofel descentralizat. Absolut, pentru că fără acesta nu poți face donația, nu poți primi donații. Așadar, noi recomandăm Rabi pentru că este un portofel minunat, foarte simplu, sigur și mai ales pentru că te-am pregătit toate tutorialele PDF ca să te însoțim pas cu pas. Din momentul în care trebuie să descarci portofelul, să-l pregătești, să cumperi moneda și, bineînțeles, să faci donația și înscrierea. Dacă ai avea vreun blocaj sau vreo dificultate, pentru că poate este prima dată când folosești aceste instrumente, avem și o echipă de suport minunată pe care o vei găsi dacă vei vizita pagina noastră web www.unicapertuti.com. Acolo există echipa de suport care te va direcționa direct către canalul nostru de Telegram, ok? Desigur, noi recomandăm Rappi mai ales pentru cei care nu au folosit niciodată astfel de portofele. Dacă tu cunoști altele, le-ai folosit și știi perfect cum să procedezi, poți folosi orice dorești. Important este să aibă rețeaua Polygon, pentru că pe aceasta o folosim noi pentru a face donațiile, care vor fi făcute și primite în USDC, stablecoin-ul dolarului. Stablecoin nu este un cuvânt urât sau dificil, pur și simplu înseamnă monedă stabilă, deci criptomoneda stabilă a dolarului, da? Bine, hai să vedem ce găsim în dashboard-ul nostru. Când te vei înscrie, vei vedea o serie de opțiuni. Există un meniu pe care îl poți găsi în stânga pe PC, iar pe telefon, la cele 3 liniuțe, este un meniu cu diverse opțiuni. Donația noastră de la distanță, care este pur și simplu un punct, o parte din dashboard-ul tău, de unde poți înscrie o altă persoană. Evident, făcând asta, tu ești cel care face donația. Așadar, îți dau un exemplu. Să presupunem că o persoană care vrea să intre în Unica și-a pregătit portofelul, totul este gata, dar încă nu a cumpărat moneda. Poate te sună un prieten și îți cere ca o favoare să cumperi moneda pentru el. Așa că îți trimite euro, iar tu îi cumperi moneda și vei face tu înscrierea din dashboard-ul tău. Deci, evident, donația o vei face tu. Spre deosebire de secțiunea donației de la distanță, există și secțiunea inimii. De ce? Pentru că este, de fapt, un adevărat împrumut. Ce înseamnă asta? O să dau din nou exemplu prietenului de mai devreme. Prietenul tău te sună, vrea să intre în Unica, dar îți spune, uite, o să o fac luna viitoare sau peste câteva luni, pun deoparte niște bani. Bine, dacă vrei și dacă poți să faci un împrumut, chiar ce înseamnă că iei adresa portofelului, o folosești prin secțiunea inimii, tu faci donația, dar când această persoană va trebui să primească primul său cadou de $50, nu îl va primi ea, ci îl vei primi tu, da? Pentru că tu ai făcut un împrumut. După aceea avem cele 2 chaturi de Telegram pentru membri, unul deschis pentru a putea interacționa între noi, unul închis pentru a nu pierde informațiile. E important să fii la curent cu tot ce facem. Urmează multe noutăți. Și avem și canalul nostru de YouTube. Vă rog, abonați-vă la canalul nostru de YouTube. Acum, chiar în câteva momente, o să vă arăt și canalul. Unicitatea constă în sustenabilitatea sa. Aceasta este o prezentare, cred, foarte importantă, pentru că la orice proiect, fie că vorbim de economie clasică sau de economie colaborativă ca a noastră, partea de sustenabilitate este întotdeauna esențială. Acum, în economia și proiectul nostru, care sunt elementele de sustenabilitate? Prima formă de sustenabilitate, ca întotdeauna, este și înscrierea noilor membri în toate proiectele, nu doar în al nostru. În orice proiect, înscrierea noilor membri este mereu o parte a sustenabilității. Dar noi am făcut ceva diferit, ceva în plus. Am creat sustenabilitatea internă, despre care ți-am vorbit mai devreme. Așadar, stelele noastre, cele 2 pioniere, cele clona, Ubuntu, iar Unica este steaua noastră viitoare, care este prima pe care o creăm atunci când facem înscrierea. Dar apoi, ceea ce avem de asemenea și mereu parte din sustenabilitatea internă sunt cadourile pe care le facem sub formă de conturi de asociație. Pentru că, pe lângă faptul că oferă o oportunitate uriașă unei persoane sau unei asociații, tu creezi sustenabilitate care provine din interior, pentru că tu ești deja membru al comunității noastre. Ar fi fost suficient tot acest lucru? Da, pentru că proiectul nostru, în esență, face parte din economia colaborativă, dar am vrut să împărtășim și mai mult, așa că am căutat colaborări cu companii externe.
Am ales deocamdată două situații. O companie de economisire, de aceea îți spuneam că în aplicația noastră vei găsi modalități de a economisi la electricitate, gaz, benzină, mâncare și multe alte lucruri, și o companie de diversificare. Dacă îți place lumea afacerilor sau pur și simplu vrei să diversifici, vei avea și posibilitatea să alegi această companie. Unica nu oferă servicii financiare, acest lucru este extrem de important, nici consultanță financiară, nici oportunități de investiții sau de câștig economic. Activitățile și funcționalitățile platformei au scop exclusiv colaborativ, informativ și de sprijin pentru comunitatea noastră. Acest lucru este esențial de specificat. În plus, tot ceea ce facem noi, fie cu companiile partenere, fie cu sustenabilitatea internă și externă, care va avea loc și, după cum vom vedea în curând, vom începe și cu vânzarea produselor noastre cu propriul nostru logo. Tot ceea ce provine din exterior, toate veniturile, se vor întoarce în Unica sub formă de cadouri Unica. Deci totul face parte din proiectul nostru global, totul ține de sustenabilitatea noastră. Primul nostru produs, deși nu-mi place să-l numesc așa, totuși rămâne un produs, este caietul nostru, cartea noastră. De ce? Vei găsi în primul rând pe Amazon caietul nostru, micuța noastră carte caiet, unde vei descoperi povestea noastră și pot să-ți spun cu siguranță că ar fi foarte frumos să o citești. De ce? Pentru că modul în care s-a născut proiectul nostru este cu adevărat special. Caietul acela, pentru că la sfârșitul cărții vei găsi o parte de caiet, a fost folosit în realitate chiar de mine personal, iar acest lucru, împreună cu multe alte situații, a dus la apariția proiectului nostru real, la posibilitatea de a-l transforma în realitate. Vei descoperi cum am manifestat banii necesari pentru smart contractul nostru și tot ce am făcut, site-ul nostru și multe altele. Așadar, vei găsi cartea caieta noastră pe Amazon, dacă vrei să-ți notezi linkul, o vei putea cumpăra. Și în acest caz, veniturile vor reveni în cadru Unica și, repet, vei putea să-ți scrii propria poveste. Noi ne-am scris povestea, tu vei putea să-ți scrii visul. Venituri din canalul nostru de YouTube. Așa cum îți spuneam, este foarte important să te abonezi și la canalul nostru de YouTube, pentru că acolo veniturile care vor fi generate vor ajunge prin canalul nostru și le vom redirecționa pe toate sub formă de cadouri Unica, chiar în cadrul smart contractului nostru. Așadar, pentru a începe călătoria alături de noi cu Unica, vizitează pagina noastră web www.unicapertuti.com. Acolo vei găsi toturi, inclusiv zidul nostru al celor 1000, primii care au făcut parte din comunitatea noastră. Vei găsi linkul nostru universal app.unicapertuti.com pentru a te putea înscrie. Desigur, pe Unica vei găsi tutoriale care să te ajute, rabiu, portofelul, practic tot ce ai nevoie pentru a te putea înscrie. Și nu uita să te abonezi la canalul nostru de YouTube. După cum vezi aici jos, este un cod QR, dacă vrei, scanează-l acum cu telefonul și îl vei putea vedea, așa că înscrie-te!